Oh. Bună ziua! Bună ziua! Dorel Mateescu, Doiaru, șeful gării. Ce transportați în vagonul de marfă? Păi, e un transport militar american pentru frontul din Kosovo. E vagon NATO și conținutul este strict secret. Aha. Să prezentați și mie actele la contul. Nu înțelegeți. Este transport militar și avem aprobare de sus, de la guvern. Nu. Mata nu înțelegi. Eu am un regulament. Fără acte în regulă nu poți să te las să treci. Is there a problem here? De să întreabă dacă este vreo problemă. I need to see custom and transportation papers. This is a NATO military transport, sir. This has been organized and authorized by your government. Any documentation be in your possession, sir. You have international transport from America? That is correct, sir. And where are you now? I'm in Romania, I guess. So, according to the Romanian transportation laws, you need to have custom papers. Wouldn't you say that? You fucked up my punchline. Absolutely. That too. Hello, my dear. Whoa. This is the legislation. I don't make legislation. I respect legislation. You come to Romania, you have to respect legislation too. Well, if you respect legislation, sir, you are hereby advised to comply with what's been coordinated. Do I make myself clear? Have I made myself understood here? Have I made myself clear here? Fuck USA, fuck NATO, fuck Bill Clinton și pe aia de la București. Asta e gara mea. Checkpoint. You need custom papers. N-aveți, nu treceți. Ia bagă-i pe linia a doua că m-am enervat. Tell him to find out what the hell is going on right now. Ce se întâmplă? Vedeți ce se întâmplă? Alo, alo! Domnul, ce facem? Mai stai mătarea acelea că mă duc să rezolv treaba.